A doua zi dimineață pe insula Guraido, nu? Guraido, parcă. După ce aseară am tot alergat pe aici, pe insulă, să schimbăm din hotel în hotel. În sfârșit am găsit un hotel. Să sperăm că o să fie ok. Da, ăsta e hotelul de aici, așa îi zice. Și suntem mulțumiți, am dormit bine și na. Acum ieșim să explorăm, e 6 și ceva dimineață. Da, vrem să vedem cum e insula. Ieșim să ne plimbăm puțin pe aici. Hai să mergem spre mare, Mergem spre mare, da. Suntem chiar lângă plajă, chiar lângă mare. Și na, să vedem. Acum am avut probleme la primul hotel la care am fost. Uite, ăsta e un magazin, fii atent, cu șlap, nu știu ce, poate are și apă minerală. Am avut probleme cu primul hotel la care am fost, mirosea foarte tare a mucegai. O să am o discuție cu omul să ne dea banii înapoi, că am mers la alt hotel. Mi-a zis clar de ieri că nu o să-mi dea niciun ban înapoi. O să vorbim noi despre asta mai încolo. Uite, urcă oamenii pe feribot. Ăia merg undeva? Probabil că schimbă insula. Da. Hai să mergem să vedem. Eu le-am zis că la 7 pleacă spre Male. Wow, un leagăn atârnat în cocotier. Bine, astea le-am văzut prin toate videourile. Cum e cu șlapia? Arată un pic ce șlape avem. Da, ne-am luat șlap. Sunt papuci aia de not. Și am ieșit cu ei așa. Pe aici, pe insulă. Un pic am să simt pietrele. Ce bine că facem masaj la tapă. Da, uite-te ce frumos. Și acolo departe se văd valurile. Aici niciun val. O să vedem unde este plaja aia, Bikini Beach, că nu se poate sta pe orice plajă. O să vedem ce facem noi aici atâtea zile. Am dormit destul de puțin. Ne-am culcat pe la, cred că 1 noaptea aproape, și ne-am trezit la 5 cu cântarea moezinului, că na, așa este aici. Și un pic suntem cam, adică eu mă simt un pic cam obosită totuși. Sper să-mi revin zilele următoare. Ei spun că asta e Bikini Beach, că aici avem voie. Dar să vedem cum e intrarea în apă. Tot nisipul de la 50 de metri adâncime cu draglina, cum îi zice, acolo departe se vede un resort dintre alea scumpe și scot nisip de la 50 de metri adâncime și îl pun aici pe podea ca să fie, e super, ca să mărească insula, vezi, Doamne, dar e ca lumea, adică e solid, nu trebuie să-și imagineze cineva că e un nisip mișcător ăsta sau ceva, e foarte solid, așa, e sub picioare, stă bine. Bikini Beach, unde ai voie să înoți în slip și deja vedem mișcare acolo, Marea turcoaz, se vede minunat și să sperăm că înregistrează ăla. Da, a înregistrat, iubirea mea, tot. A înregistrat, drăguța. Uite ce frumos e, Doamne. Acolo un catamaran, așa. Da, asta e insula. O să arătăm noi și de sus Guirado. Que será, será. Whatever will be, will be. Whatever will be, will be. Ce va fi, va fi. Ce va fi, va fi. When I was just a little girl, I asked my mother, what would I be? Would I be pretty? Would I be rich? And that's what she says to me. Que será, será. Whatever will be, will be.
Whatever will be, will be. Ce va fi, va fi. Eu le cam amestec cu româna, asta este. Doamne, câtă frumusețe pe pământul ăsta! Doamne, câtă frumusețe! Doamne, Dumnezeule mare, de undeva, de unde ești Tu, ajută-mă ca și în inima mea să fie frumusețe. Orice ar fi greșit să ne lăsăm tulburați în vreun fel. Deci eu sunt de părere că nimic nu trebuie să ne tulbure drumul. Am venit aici să ne relaxăm, ăsta e primul cel. Să simt în inima mea frumusețea asta care o văd ochii mei în afară. Atât am doresc, mai mult decât lucruri vizibile. Doresc ca în mine să fie vremea asta frumoasă. Uite, am nimerit la Bikini Beach. Să vedem, mergem și ne bichinăm puțin? Only for tourist beach. Guraido Beach. La ri ra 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 ri ra ra ra. La ra ra. Da, apa e frumoasă. Și intrarea în apă este ok. Asta este plaja rezervată turiștilor. Doar pentru turiști. Localnicii nu vin aici. Și după cum se vede, sunt doar câțiva, 2-3. Eu nu văd pietre. Eu cred că e rece la ora asta. Au, vine apa până aici. Cum este rece? Nu? Ok. Oceanul Indian. Da, nu mai are răbdare și deja intră. Cred că e 6 dimineața. Prima zi pe insula Guraido. Este 6 dimineața și noi deja am venit pe plajă. Dan este deja în apă. Uite, Dan înnoată. Din câte am înțeles, apa e foarte plăcută, nu este rece deloc. Poate să intru și eu un pic mai târziu. O iau așa mai lent. Avem timp, stăm aici 2 săptămâni. Soarele abia acum răsare, ușor, ușor. Probabil că o să fie o zi foarte călduroasă. Wow, ce culoare are apa! Superbă! Un turcoaz perfect! Bună dimineața, ocean! Wow! Soarele a răsărit. Dan este acolo în apă, deci departe. Noi ne-am luat aici 2 șezlonguri și o să ne petrecem ziua la plajă până pe la 10, cred, că după aceea se înfierbântă foarte tare.
Se vedea acolo în largul mării. O zi la plajă în Maldive. O zi minunată aici în Maldive. Wow! Delfin de pe YouTube. Totdeauna a fost fascinat de notul delfin și am învățat de pe YouTube, de pe un canal care se numește A Show Way to Fly. Doi bătrânei așa, nu prea tineri, cam de vârsta mea, care te învață cum să noți delfin. Mi-a luat vreun an de zile. Ideea este să te lași moale și greu, nu să tragi din forță. Să imiți delfinul, să lași capul și pieptul să meargă în jos și să tragă picioarele după ele. După aia tragi din brațe, dar moale așa și te lași foarte, foarte frumos. Hai să mai trag o tură. Da, e superba vibe. Ei bine, mă filmez cu singur, ca să nu pleci, că vin și vreau să-mi duc nașpa și să fiu un pic mai... Se termină bateria, văd că e galbenă. Nu, e nimic. Ai ajuns până aici la Leagăn. Wow! Mamă, cred că m-a stropit GoPro-ul. Te dai în Leagăn? Au! Păi nu trebuie să te urci, am văzut că te ții așa. Când înnoți contra valurilor, trebuie să scoți capul mult din apă ca să nu-ți intre apa în gură. Deci trebuie să ieși așa, mai mult, știi? Asta e. Azi se pare că sunt valuri. Sunt valuri destul de măricele. Nu știu de ce, au fi fost furtună pe mare. E cam agitată marea. Nu, dar zic că sunt valuri azi.
agitată marea, oceanul, pardon, tot îi spun mare, dar de fapt este Oceanul Indian. Acolo în depărtare sunt resorturile alea mai de fițe un pic. Și aici este insula localnicilor, unde suntem noi. Apa este destul de clară, este clară, așa, și are o culoare frumoasă, turcoaz. A ieșit soarele mult prea puternic. Ne prăjim aici de tot. De atol. Da, de bariera de coral. Bine, bine, hai că mă duc în apă, bine cu asta. Nu te teme că o să am grijă de ea. Ce să spun, suntem aici pe insula Guirado, e superb, superb, superb. Atâta frumusețe, Doamne, Doamne, atâta frumusețe, natura asta e așa, și oamenii, și să vezi lucruri, să vezi pescarii ăștia cum stau și iau pești din barcă și strâng și cântăresc, se bucură cât au prins și așa mai departe. Și apoi marea asta, Doamne, Doamne. Aici când intri este așa vreo, știu eu cât să zic, că mergi vreo 20, 30, poate chiar 50 de metri în care apa crește adâncimea, să zic așa, până pe la buric, până pe la piept, dar după aceea apa devine mică și iară urcă și devine până la genunchi. Deci ideea este că acolo în depărtare este o barieră de coral. De aia se numește ăsta atol. Atolul înseamnă de fapt o insulă înconjurată de apă pe o distanță de vreun kilometru sau ceva de genul, și dincolo de kilometrul ăsta este o barieră de corale, adică coralii au crescut până la suprafața apei, astfel încât nici măcar peștii mari nu pot să treacă de ea. Și de asta sunt niște geamanduri acolo, se vede ceva vapor în zare, sunt niște geamanduri implantate în acei corali, ca să nu se ciocnească vapoarele de ei. Și pe chestia asta, apa asta de aici, uite, acum sunt până la genunchi. Până la genunchi, efectiv, la așa distanță de mal. E foarte mică. Ideea este că n-ai de ce să te temi aici de rechini sau de pisici de mare, pentru că ei nu au cum să treacă de bariera aia de corale, aia fiind foarte aproape de suprafața apei. Și chiar dacă ar fi vreo strungă, cum sunt de fapt, dar ar trebui să ocolim vreo câțiva kilometri în jur, unde este o strungă prin acei corali, pe unde pot să intre vapoarele. Și acolo am văzut aseară rechini, de exemplu, dar chiar la mal au venit, pentru că pescarii aruncau capetele de pește, dar acei rechini n-au ce să caute aici. Uite, aici e apa sub genunchi și dacă se rătăcesc mor de foame și nu mai găsesc ieșirea. E foarte greu de găsit ieșirea. Da, foarte interesant. Ce să zic? O încântare, un deliciu, o minune. O minune. O minune. Deci nu mă satur de frumusețea asta a naturii. Am fost în atâtea locuri și marea asta e așa fermecătoare. Da. Da, e prea frumos, e prea frumos. Deci am 57 de ani și când sunt așa în mare, mă simt totuși așa de vulnerabil, așa de mic. Îmi dau seama că 57 ai mei de ani, cu toate că am trăit în nenumărate țări, am avut vreo 40 de locuri de muncă diferite, am făcut atâtea școli și am trecut prin atâtea facultăți și am avut atâtea relații și atâtea, Doamne, am citit, am experimentat și toate astea și totuși mă simt ca un copil în marea asta. E așa de mare și când stai să te gândești, oare ce-o fi dincolo de coralii ăia, oare ce-o fi când am văzut aseară rechinii ăia cum au venit acolo la bărcile alea pe mal
și le-am văzut așa, wow, pe fundul apei cum înotau. Mi-am dat seama că de fapt nu știu nimic. Cu toate experiențele mele și toate curiozitățile mele satisfăcute, nu știu nimic. Pentru că dacă aș ști viitorul meu, aș ști prezentul meu, aș ști ce se întâmplă și nu mi-ar fi teamă de rechin, de exemplu. Da, o zi frumoasă, văd palmieri acolo și pe crisalida. Pe crisalida mea cea frumoasă, ca și marea. Care îi ziceam, uite, am văzut pe cineva aici, o femeie care a venit și tot făcea cadre și se punea în tot felul de poze. Ea zice, îmi pare rău, mie îmi place așa cum este și cum vine și să nu pregătesc nimic. Mă auzi? Se aude ceva? Nu prea? Da, deci asta e experiența noastră din Maldive, departe de Europa, departe de toate alea, dar ce să faci? Hai să ne facem o poză de thumbnail. Sau suntem în kilot și noi voie? Să ne facem o poză de thumbnail. Să iau cumva mai sus și să vadă chiar în kilot. Che stare de acolo. Cine nu vrea cu adevărat să fie filmat, își pune, frate, rochia în cap. A scăpat. Ne jucăm și noi. Așa, dar Am scăpat de haosul ăla din male. Și aici e efectiv pustiu. Sunt 2-3 oameni pe plajă. În rest nimic. Doar noi și oceanul. Cred că să avem o vacanță superbă aici. Aseară am văzut în larg, nu foarte departe de mal, un vapor mare, foarte luminos și din câte au spus localnicii, acolo merg cei care vor să consume alcool, pentru că alcoolul nu este permis pe uscat și doar pe mare, se pare. Deci bine, eu în fantezia mea de începător credeam că vom sta așa ceva cum se văd acolo, niște case de alea pe... Acolo nu te poți atinge, 500 de euro pe zi, nu te poți atinge, e foarte scump și na. N-am pierdut nimic, de ce stau acolo când pot stau aici? Niciun pește, nicio iarbă, nisip. Foarte frumos. Încă nu i-am făcut botezul lui GoPro în apă. Am cumpărat o carcasă de aia. O să-i vină vremea dacă mergem să ne scufundăm cu rechinii, încă nu știm. E ok? L-ai curățat? L-ai spălat?
Bravo! E vreo ora 8, 8 și ceva, încă mai sunt șezloange libere. Sunt gratis, nu costă nimic. Și lumea vine și își face rost. Hai să filmezi și scoicile. Am găsit un melc și o Ia arată-ne. Super. A ieșit soarele, wow! Suntem aici de la 7 dimineața. Cred că au trecut vreo 2 ore, habar n-am. Până acum am stat în apă și am înotat mai mult ca niciodată. A fost super. Apa e nemaipomenită. Acolo în larg e mult mai mică, unde valurile alea îți vine până la genunchi apa. Aici un pic la mal sunt ceva alge, dar în larg acolo, departe, e foarte frumos. Uite, Dan s-a dus, riscă și s-a dus cu telefonul în apă, fără protecție, nu are husă de aia de apă. Că vrea să filmeze neapărat culoarea asta azurie a apei cu telefonul, pentru că telefonul o redă exact așa cum e. GoPro-ul o întunecă, nu arată cât de albastră este. Da, e nemaipomenită apa, foarte frumos. Nu degeaba li sunt atât de renumite aceste insule Maldive. Culoarea asta a apei este nemaipomenită. Deci efectiv cleștar. O culoare fenomenală. Un nisip alb și am fost acolo mai în spate, acolo se vede mai frumos decât aici. Vreau să am grijă să nu ud telefonul. Ce să zic? E caldă, efectiv, e cea mai caldă apă care am văzut-o vreodată. Mamă, ce culoare are apa! Wow! Dan este încă în apă.
Da. E apa asta, pur și simplu nu-ți vine să mai ieși din apă după ce intri. Ce haios! Cum își pun leagăne așa atârnate de palmieri ăștia, de cocotieri. Cât au venit ciorile. Fii atent, tocmai pe ăla se așează. Ciori pe insula asta, cum or fi ajuns aici. Hai că am petrecut o zi superbă. Eu cred că ar trebui să mergem. Să nu ne ardem, o luăm așa ușurel. Mai avem de stat aici o grămadă. Încă vreo, cât? Încă vreo 8 zile cred că mai avem de stat. Gata, trebuie să mergem să ne bem cafea. Minunat, a fost o zi minunată în Guraido. Bye bye, Ocean. Ne vedem mâine. Cam așa arată aici oamenii de aici. Au o școală, este un spital frumos aici. Uite exemplele de oameni cu minți. Nu știu ce scrie aici. Cam rău cu mâncare aici, nu prea mâncăm noi. Nici nu prea simțim nevoia să mâncăm, nu știu de ce. Căldura asta te face să nu simți nevoia să mănânci nimic. Asta este. Slăbim. Ei toți sunt uscați, poate că nici ei nu simt prea mare nevoie de mâncare. Mâncăm prea mult, efectiv. Mâncăm mult prea mult la noi, în orașele noastre. Da, ce poți să faci? Excursii de o jumătate de zi cu delfinii, excursii de o jumătate de zi cu manta, adică cu pisici de mare, excursie de o zi întreagă cu rechini, balenă, excursii de toată ziua cu, tot așa, cu pești, pescuit noaptea, snorkeling cu delfini și cu nurse sharks. Da, multe. Vizitarea unor resorturi de astea, deci faci excursii, te uiți și te aduce înapoi, nu dormi acolo, bineînțeles. Și așa mai departe. Tot felul de chestii de astea. Bine, cer oamenii 40, 80, 100 de euro, țac, imediat îi cere și
Și noi nu prea suntem dispuși să dăm bani prea mulți. Cum au românii băncuțele lor, așa le au și ăștia pe lor, uite. Așa au ei în față la case niște chestii de astea de sfoară, așa băgate pur și simplu. Și pe una de astea o să mă pun și eu să-mi curăț nisipul de pe picioare și să-mi iau tălpicii mei. Da, la umbra copacului. Deci au un copac și sub copacul ăsta își pun câte o... Nu-i bancă, e ciudățenia naturii cum este. Haios. Se stă bine în el, nu cazi prin el sau ceva. Nu, se stă foarte. Nu? Dar poți să stai așa, lejer. Cum Am stat, dar sforile astea țin așa în piele. Da, da. Bine. Tot căutăm, venim de la plajă și ne căutăm hotelul și ne-am încurcat aici pe străduță. Iubire, stai puțin. Cred că n-am mai trecut pe lângă asta? Ba da, și uite și rochița asta care am zis eu, tocmai am zis că îmi place să mi-o cumpăr, aia roșie. Păi înseamnă că aici ai Coco Cottage? Oh, nu se poate. Noi am luat-o până la capăt. Și ne-am întors. Bă, nu se poate, bă. Bă, nu se poate. Bă, dar mai suntem. Deci noi stăteam, am trecut pe lângă casă, am făcut un ocol, dita mai pe acolo mare, am mers pe nu știu care stradă de acolo. Da. Și am venit deodată așa. Și ajungem aici, de fapt, noi am trecut. Chiar, uite, chiar unde stă omul ăsta, acolo e hotelul, la ușa aia albastră. Ne-am întors exact de lângă ușa hotelului. Aoleu, nu hai să-l întreb cât costă scufundarea. Așa e, chiar aici a intrat. Aici am intrat eu. Fii atent și hotelul e un metru mai încoace. Chiar aici e hotelul. Doamne, nu se poate. Atâta ne-a amețit insula asta. Oh my god. Ne-am cumpărat 2 nuci de cocos. Să ne hidratăm după o zi. Hei, ce faci? Le bei pe amândouă? Am stat toată ziua la plajă și acum ne hidratăm cu o nucă de cocos. Maldive, insula Guirado. Maldive, insula Guirado, bem nucă de cocos. Super! चित्त के हजा कोणी कारण तो कसं जे अन्न I make it in hotel. I know. Oh, okay. Take care, yes. You wait. Thank you. Deci după ce am băut-o, ne-a tăiat-o pe din două și ne-a făcut o lingură din nucă și se poate scoate așa o pielicică, da? Și aia o mănânci. Așa are un gust așa, na, bun. Nu-i artizanal, ci un gust natural, foarte bun. Nu-i dulce foarte sau așa. Bună? Foarte bună. Aruncă acolo jos. Nucile de cocos. Nucile de cocos. Balauri. Nucile de cocos de la Amico Mart. Asta e. Amico Mart and Abdel. Inside look. Inside look. And here also. Și aici am făcut, zice să filmăm magazinul. Are tot felul de fructe de astea. Are tot felul de fructe, am mâncat de la dulce. Și în rest e un magazin normal. Da, un magazin normal. Și ăsta e vis-a-vis chiar de hotelul nostru, Coco Cottage. Coco Cottage. În care intrăm acum. Hello, hello. Gata, ne ducem acasă, la cameră. Gata, ne-am întors de la plajă, a fost superb, acolo e camera noastră și aici este o intrare spre o terasă uriașă aici la hotel la noi. Ia uite, aici putem să stăm toată ziua cu priveliștea asta în față. Da, se vede frumos oceanul de aici. Undeva pe acolo e plaja noastră, la 2 pași de hotel.
În copacii ăștia, seara, așa mai după amiază, apar foarte mulți papagali. Acum nu știu unde sunt, s-au ascuns, că e extrem de cald la ora amiezii. Na, tocmai o nucă de aia de cocos am băut. Bună, chiar și miezul ăla. Un gust așa, nu știu, ciudat. Da, bun, să sperăm că ne-a hidratat, că am stat foarte mult la plajă. Na, da, hai să mergem să ne facem duș. Să dăm sarea de pe noi jos.